Bună ziua și bine ați revenit la o nouă ediție a podcastului Viața pe Contrasens. Sunt Crina Dobocan, iar astăzi o am alături pe Ioana Dascălu, violonistă în cadrul Filarmonicii de Stat Oradea, o artistă complexă cu un suflet delicat și o profunzime rară. Artistă plurivalentă, Ioana trăiește prin muzică, dar și prin cuvânt și culoare, pentru că ea scrie poezii, pictează și, pe lângă orchestră, aduce frumusețea în tot ceea ce face. Fie că o vedem pe scenă, în mijlocul orchestrei sau la evenimente private, Ioana, cu zâmbetul ei, transmite emoție pură, lumină și mult echilibru. Bine ai venit, Ioana, și îți mulțumesc că ți-ai făcut timp pentru acest podcast. Bine te-am găsit, sunt onorată de invitația ta. Îți mulțumesc, Ioana. Spune-mi că toți te vedem pe scenă, toți te vedem la diverse evenimente culturale. Spune-mi cum ai început tu să cânți? Ce te-a atras la acest instrument? Eu am început de vioara de micuță, 5 ani jumate, 6 ani, îndrumată de părinții mei și am continuat apoi cu liceu de muzică, dar am făcut în particular o bună perioadă de timp și apoi am urmat studiile, liceu, conservatorul și masteratul. Spune-mi dacă ai avut pe perioada studiilor profesori sau mentori care te-au inspirat. Toți m-au inspirat. Profesoara mea cu care am început, iar mai apoi cei de la facultate și mai târziu cei din filarmonică. De la fiecare am luat câte ceva și am încercat să îmbunătățesc mereu cântatul la vioară și ceea ce fac, să progresez. Dar cel mai mult m-au inspirat părinții mei. De multe ori am vrut să renunț. În liceu am vrut să renunț. Nu mă moram cu studiul. Nu știu dacă trebuie să spun asta aici, dar am să o spun, poate cineva se regăsește în povestea mea. Aveam noroc că mă descurcam foarte bine și la prima vedere și aveam ureche muzicală și prindeam rapid. Dacă nu erau ai mei, mă lăsam de vioară. De ce? Ce te-a făcut să nu-ți placă sau să te determine să renunți? Îmi plăcea, dar nu-mi plăcea partea din spatele cortinei, partea practică, studiu, devotamentul. Vioara e instrument foarte profund care necesită timp și ore de studiu. Mai apoi am înțeles că ceea ce mi s-a pus în mână și darul pe care l-am primit trebuie valorificat și nu trebuie îngropat și am înțeles că asta trebuie să fac. Sună clișeic, dar așa e. Și am început să investesc acolo și să nu risipesc. Spune, când ai simțit, în ce moment ai simțit că vioara este un modus vivendi, un stil de viață și nu doar un hobby sau o meserie, pentru că e și o meserie în final? Eu am cântat foarte mult și în cadrul bisericii. Am avut o orchestră unde activam și slujam acolo și de multe ori aveam momente în care cântam o piesă solo în față. Și momentele alea erau pentru mine probabil printre puținele care îmi dădeau avânt și îmi dădeau aripi să mă duc mai departe, pentru că eu mă alegeam piesele după cum simțeam eu. Piese creștine, de altfel, potrivite muzică pentru contextul bisericesc, da? Dar ce simțeam eu? Și atunci ziceam, acum cânt piesa asta, acum cânt ce-mi cântă sufletul. Și asta a fost de micuță, îmi alegeam. Chiar dacă ei veneau cu sugestii și zicea, Ioana, dar piesa asta parcă n-ai putut alege și tu alta să fie mai cunoscută. Și eu tot cumva, astea, atunci am descoperit că de fapt acolo e o chemare și nu e doar o rutină sau o modalitate din care să fac profesie mai târziu. Profesie, mă refer să faci bani mai târziu. Am înțeles că mai mult decât o profesie, e o chemare. Spune-mi,
cum ai ajuns să fii membra Filarmonicii, să faci parte din Filarmonică și ce înseamnă pentru tine rolul de membru al orchestrei? Țin minte și acum că eram în anul 4 de facultate și la un moment dat am deschis o discuție pe tema asta cu cineva din cadrul universității și i-am spus: Doamne, dar ce mult mi-ar place să cânt într-o orchestră simfonică. Cu ai mei părinți, în fiecare an de sărbători, când se difuza pe TVR1 concertul de la Viena, de anul nou, eram prezenți. După programul de biserică, abia așteptam să ajungem acasă, să mâncăm și să ne uităm la concert. Și mă uitam și ziceam: wow, ce fain! Și asta am împărtășit cu persoana de care spuneam și a fost dezamăgitor pentru mine atunci că a zis: acolo intri numai pe pile. Și eu am zis: da, nu, eu nu cred că intri numai pe pile. Și asta era chiar în ultimul an din facultate. Nu s-a terminat anul universitar bine, ca să vedeți ce face credința și speranța, credința. Nu știu cum am ajuns la un concert, prin cineva, printr-o cunoștință care lucra acolo la Filarmonică și zice: Ioana, am auzit că se fac audiții, se fac audiții pentru post la vioară. Nu te-ar interesa? Zice: hai să vorbim cu domnul director. Vorbesc, zice, întreb să vedem dacă se poate să vii, să te prezinți, să dai examen și te sun. Trecuseră câteva zile și am primit un telefon. Ioana, în ziua cu tare, la ora cu tare, te prezinți acolo, înveți aia și aia și vii la concurs, la examen. M-am dus, m-am prezentat, nu știu câți am fost, vreo 6, 7 am fost pentru posturile respective, au ales 2, eu și încă un coleg. Am ajuns acasă și peste câtva timp am primit răspunsul că da, am fost selectată, da. Deci am sărit, eram în pat când vorbeam la telefon, m-a ridicat și am sărit ca un copil. De bucurie? Da, în sus și imediat i-am dat vestea și mamei mele și da, așa am ajuns la Filarmonică, a fost un vis împlinit. Deci nu a fost nici vorba de pile, ci pur și simplu un test pe bune și pe performanță. Care sunt provocările cele mai mari pe care le întâlnești în activitatea de orchestră și care sunt și satisfacțiile? Că mă gândesc că nu sunt numai provocări. Ce am învățat de cât timp sunt acolo, de aproape 10 ani de când activez ca artist instrumentist în Filarmonica Oradea, spiritul de echipă. Și chiar vorbeam cu colega de pupitru zilele trecute și ziceam: auzi, noi dacă ne-am ridicat deasupra orchestrei acum cu o dronă, sus, și să ne uităm, da, la o distanță considerabilă și ne uităm în jos, spre noi. Artiști, da? Mă mai vezi pe mine sau pe tine, ca individ? Sau vezi doar ca niște furnicuțe, ca o grupare așa, de sus, care fac ceva, care lucrează, ca o echipă, ca un tot unitar. Și asta e, de fapt, orchestra, un trup. Și am învățat că munca în echipă și unitatea și înțelegerea, dacă te lași modelat, scoate din tine un caracter frumos. Un diamant șlefuit până la urmă. Da. Preferi să cânți în orchestră sau preferi momentele solo atunci când ai un recital? Amândouă, dar atunci când am momentele mele solo, atunci cânt chiar ce-mi cântă inima. Atunci cânt ce-mi cântă inima. E ca și cum ai mânca felul 1, felul 2, dar la desert sau așa... Alegi ce îți place cel mai mult, alegi desertul care îți place, deci alegi momentele care îți plac ție cele
Cel mai mult. Spune-mi dacă ai și proiecte personale, poate un CD, poate ai participat la un turneu sau anumite concerte tematice. Am câteva piese, compoziții personale scoase și chiar încărcate pe YouTube. La un moment dat mi-a trecut așa prin gând că ce frumos ar fi să am un album. Da, sunt vise. Deocamdată nu există un album sau un turneu nu am avut niciodată, deși ar fi extraordinar. Dar încă mai este timp. Mai dus undeva departe acum în vise. Mă bucur că până la urmă sunt importante visele ca după aceea să le transformăm în realitate. Pentru cei care nu știu, cei care te-au ascultat și nu știu, aș vrea să le spun că tu scrii și poezie. Spune-mi cum a apărut acest interes și de la ce vârstă ai început să compui versuri? Din adolescență am scris câteva cântări, piese și de acolo, bineînțeles, m-am dus și înspre poezie, înspre versuri. Nu știu, cred că au venit așa, natural, nu știu. De cele mai multe ori, dintr-o neîmplinire, acum în adolescență, pe măsura vârstei, mică, mare, cum o fi fost. Dar atunci, în momentele acelea, mă puneam și scriam ceva sau erau niște gânduri din adolescență, da. Există poate poeți sau anumite curente literare care te inspiră și eventual ne și spui cum, în ce fel te inspiră? Da, îmi place foarte mult Nichita Stănescu și Bacovia. Nu toate de la Bacovia, dar mi se pare că el, deși e foarte trist și lumea cumva poate îl dă la o parte sau așa, e foarte sincer în poeziile lui. Nu știu, dacă ar fi să aleg, da, ei doi sunt printre cei care îmi plac sau îi citesc. Sau poezie modernă, trebuie să recunosc că nu prea am citit. Am primit recomandări, m-am documentat și am încercat să îmbrățișez și curentul ăsta. E frumos, dar parcă tot latura aia romantică și tot... poezia clasică, în final, este cea care te cucerește. Da. Și mie îmi place foarte mult poezia clasică, bine, dincolo de Eminescu și poeții, cei mai mari poeți, mie îmi place tot un mare poet, îmi place foarte mult Minulescu, de exemplu. Da, Minulescu. Nu el a scris Am zărit lumină pe pământ. Nu știu poezia aceasta, n-am citit-o, dar acum nu vreau uite, am să caut după emisiune să vedem. Nu știu dacă el... Că nu le știu pe toate de la Minulescu, dar îmi plac anumite poezii foarte mult de la Minulescu, mie, personal. Dar, cum spuneam că noi am avut o discuție aseară vis-a-vis de poezia modernă, nici eu nu sunt foarte mare fan poezie contemporană. Nu spun că nu am citit, pentru că merg mult la lansări de carte, la diverse evenimente unde evident că mă întâlnesc cu poezia modernă, însă și eu sunt pe poezia clasică fixată. Spune-mi, cum vezi tu legătura dintre muzică și poezie? Dacă le împletești una pe cealaltă, se împletesc, sunt... Muzica sau o linie melodică este de fapt, cum să spun, stratul de suprafață al versurilor. Atunci când tu asculți o linie melodică, în mintea ta sau în inima ta deja se derulează ceva, un mesaj, chiar dacă îi mut, e doar instrumental, să zicem, în minte și în suflet deja tu ești undeva. Auzi undeva un mesaj departe, în tine și ele sunt împreună. Nu se poate una fără alta, sunt împreună. Deci în momentul în care compui, practic auzi și versuri sau ai în minte anumite versuri. Eu obișnuiesc de pildă să scriu și să am muzică fie în fundal, fie
în general un anumit tip de muzică și mă ajută foarte mult, mă inspiră foarte mult. Ca să-ți acceseze interiorul, să te deschizi. Deci pe mine mă ajută foarte mult și aud și versuri dacă nu e instrumental, chiar dacă scriu, deci le combin pe cele două. Spune dacă ai reușit să publici anumite volume de poezie sau dacă ai intenția de a face asta. Am intenția de a face asta. Am câteva poezii acolo puse deoparte. Adunate, da. Când o să fie momentul pentru asta, nu știu, dar ele sunt acolo. La un moment dat o să fie un click care o să fie apese butonul exact care te va îndemna să le publici. Spune-mi dacă există o temă care te preocupă foarte mult, poate iubirea, poate natura, știu eu, introspecția, spiritualitatea sau ce anume te preocupă atunci sau pe ce anume te... Depinde de stare. Astea toate sunt oricum un cumul al făpturii umane, al noastre și depinde de starea pe care o avem. Este când suntem atât de preocupați de durerea noastră încât nu vedem natura. Sau suntem atât de fericiți și ne vine să îmbrățișăm toți copacii încât poate nu vedem groapa din fața noastră. Da, depinde. Eu am spus la început, atunci când te-am prezentat că ești o artistă plurivalentă, pe lângă poezie și muzică, tu și pictezi. Spune-mi, de pictură când te-ai apucat? Știu că am avut discuții, că băiatul meu este un mic pictor și am avut discuții despre pictură, dar nu mi-ai spus niciodată, de exemplu, ce te-a atras spre arta vizuală și când ai început tu să pictezi? Revin la o întrebare de la începutul conversației noastre, când m-ai întrebat vioara. Aveam momente în care îmi doream să renunț, mă gândeam la desen și la pictură. De să înlocuiești una. Da, să înlocuiesc una cu cealaltă. Am fost invitată acum câțiva ani, pentru prima dată, de fapt, în cadrul unui vernisaj. Și să susțin partea artistică instrumentală. Și acolo era plin de artiști plastici și atunci s-a trezit în mine chestia aia care parcă de ani de zile a rămas undeva uitată. Pusă deoparte. Da, pusă deoparte și atunci. Țin minte și acum că m-am dus și mi-am luat un bloc de desen de la Lidl care venea la pachet, era set cu un kit grafic. Și am început să desenez tot ce prindeam. Eram focusată pe portrete. Și da, în câteva luni, spre uimirea mea, chiar ieșeau, fără să mă laud sau ceva, mi-a dat aripi. Așa, cum să spun, amatoricesc, cum începusem să desenez, să mă zgălesc acolo. Ai fost mândră de ceea ce a ieșit. Da, și am continuat. Deci fără să iei ore, fără să faci nimic, pur și simplu era în tine... Am început singură și după ce am adunat câteva desene, m-am dus la cineva, o cunoștință și le-am arătat și am spus, uite, doresc să-mi arați și din punct de vedere tehnic ce mă zgălesc aici, dacă fac bine, dacă nu fac bine. Da. Spune-mă dacă preferi o anumită tehnică și acum, mi-ai spus că ai început cu portrete, acum la ce nivel ai ajuns? Ce teme abordezi în picturile tale? Tot la portrete. Ai rămas la portrete? Mă întorc. Am făcut și natură statică. Da. Îmi place foarte mult cărbunele. Mi se pare că e terapie. Când îl simți în mâini și e materie textura, brută. Da. Și acrilic și cărbune. Acestea sunt preferatele tale. Acum vorbeam de muzică care se întrepătrunde cu poezia, dar cu pictura, muzica, poezia, pictura se întrepătrund toate cele trei? Da. Chiar m-am gândit la chestia asta odată și am zis că
Muzica îți induce o stare, cum să spun, din interiorul tău cumva și pictura vine și completează și ți-o arată. Sau pur și simplu ți-o pune în față. Toate artele se leagă între ele. Frumos spus, frumos spus. Spune-mi, Ioana, cum te descrie tu ca om? Tu, dincolo de scenă, dincolo de artistul Ioana Dascălu. Nu știu dacă m-aș putea descrie într-un fel. Nu știu. Nu. Uneori, nici eu nu mă cunosc pe mine. Și nu mă înțeleg. Și nu știu dacă m-aș putea descrie într-un fel. Atunci, spune-mi care sunt valorile care te ghidează pe tine în viață, indiferent de domeniul pe care în care activezi. Valori. Tot ceea ce faci, asta ar trebui să fie pentru toată lumea, cred. Fă bine. Tot ceea ce faci, fă bine, dar și urmările să fie pozitive. Adică când faci ceva, tu trebuie să aduci un bonus societății, un plus societății. Deci, practic, nu ești deloc superficială, să înțeleg, faci totul cu suflet, din suflet și pentru tine, cât și pentru alții. Da, adică să nu fii ca o căpușă. Care să... Da, în spinarea societății sau în spinarea semilor, tu să fii acolo, să faci ceva bun. De-aia Dumnezeu când dă, nu știu, un dar cuiva sau îl binecuvântează cu ceva, nu-l binecuvântează să țină pentru el și să-l nu știu, bage în buzunar și să plece și la egoism. Când faci ceva, te ajuți și pe tine, pentru că e și bucuria ta ca om, că ești util, dar atinge și pe cei din jurul tău, la fel ca și cu rău. Când faci un rău, ție în primul rând, dar și celor din jurul tău. Da. Tu ești o fată foarte frumoasă, asta o spun și în afara podcastului și o recunoaștem, o poate recunoaște oricine. Spune ce înseamnă pentru tine frumosul? Da. Aici e o temă, mulțumesc de întrebare, e o temă care puțin aș vrea să o dezvolt, poate pentru fetele adolescente sau tineri în general, nu doar fete, și băieți, că și ei au complexe. Frumosul ești tu, nu trăsăturile tale. Tu ești frumos. Omul din interiorul tău. Acum ani de zile obișnuiam poate să pun mai mult make-up sau, nu știu, eram foarte atentă atunci când ieșeam din casă să fie extraordinar de bine după mintea mea și după mine, fiecare șuviță de păr sau ce știu eu. Din dorința de a fi, nu știu, iubită sau acceptată sau îndrăgită sau așa mai departe. Credeam că aia te face să fii iubit sau să fii acceptat sau să fii... Nu. Fiecare om e frumos exact așa cum e el din cauza unicității lui. Ăla e frumosul. Acum se poartă foarte multe intervenții estetice și, nu știu, cât mai perfect să fie și toate astea duc la degradare. Deci, da, tinzi mergi într-o pantă unde nu-i, adică se pierde esența, nu mai ești tu și devii ca restul. Deci tu spui că atunci când ești tu cu tine, trebuie să fii bine cu tine, nu ca să te aprecieze sau să, știu eu, încercăm să ne mascăm anumite defecte, poate, sau anumite lucruri care poate nouă nu ne plac și le considerăm defecte, ci să fim noi, indiferent de felul în care am fost creați până la urmă, în felul în care arătăm. Vorbeam
tot așa cu cineva și ziceam, măi, parcă mai de mult, de parcă aș avea 80 de ani. Ziceam, mai de mult, parcă, nu știu, oamenii se îndrăgosteau de privirea celui din fața lor. Cum se uita la tine. Parcă nici nu vedeai cu ce încălțat sau cu ce îmbrăcat sau ce freză are. Pur și simplu, cum se uita la tine sau privirea lui, ochii lui, zâmbetul lui, al ei. Și acum ne uităm, nu știu, cât e de perfect aranjată sau cum e îmbrăcată sau, nu știu, poate că am deviat puțin de la întrebare sau de la subiect. Dar frumusețea ești tu. Tu ești, cu imperfecțiuni, cu tot. Spune-mi, Ioana, ce loc ocupă credința, recunoștința sau poate compasiunea în viața ta de zi cu zi? Iubirea, evident, sunt câteva teme pe care le-am abordat astăzi aici. Da, în viața de zi cu zi. Viața de zi cu zi e o luptă, în fiecare zi e o luptă. Avem niște principii morale și niște crezuri, fiecare dintre noi. Și fiecare zi vine la pachet cu provocări. Este când le facem față, este când nu le facem față și ajungem acasă și punem capul pe pernă sau ne gândim, facem un rezumat al zilei respective. Uneori suntem mândri de noi, alteori nu. Dar important e ca la sfârșit de zi, cu toate astea, să zici, de mâine nu, încerc să fiu mai bun. Ești recunoscătoare pentru ceea ce ai? Am văzut că ești o fată foarte credincioasă, ești o fată care e apropiată de divinitate și de creație, Sunt foarte recunoscătoare pentru grija pe care am primit-o din partea lui Dumnezeu și din partea părinților mei. Da, sunt foarte recunoscătoare. Ai un moto, un citat al tău personal sau o frază care te inspiră în permanență? Nu pot să spun că am un moto care îl port tot timpul în suflet sau în minte sau așa, dar unul care mi-a rămas cumva așa întipărit, un scurt de C.S. Lewis. Courage, dear heart. Curaj, dragă inimă. Cum te raportezi tu la succes și la recunoaștere? Contează foarte mult aplauzele sau starea pe care o lași în urma ta, în ceilalți? Contează și partea asta, aprecierea celor din jur. Ca artist simți nevoia, aș fi ipocrită să spun că nu. Dar dacă eu în momentul actului artistic am făcut un compromis doar ca să fiu plăcută, nu. Chiar discutam cu tine cu compromisul. Că faci compromisul, pe moment e bine, dar undeva după colț te așteaptă plata, da, prețul pe care îl plătești pentru... Da, și atunci ce ai câștigat? Poți să pierzi tot. Spune-mi că e un alt subiect pe care l-am discutat cel puțin aseară când am avut o discuție înainte de podcast. Ce înseamnă pentru tine autenticitatea? Am discutat despre autenticitatea aseară, atât în artă cât și în viață. Noi avem o singură viață de trăit aici. Sau aș putea spune că viața asta, de fapt, e ca o introducere a ceea ce va fi, de fapt. Asta e viața asta. Și dacă tu aici nu ești în stare să fii tu, sau n-ai curaj, sau nu ești asumat, pentru că aici sunt o grămadă de motive. Nu știu, nu se poate. Altă șansă nu ai. Aici. Tu-ți faci intrarea la ceea ce urmează. Prin urmare, ești pentru autenticitate, da, și pentru a face cât mai bine lucrurile.
bineînțeles, chestia asta cu autenticitatea și să-ți găsești autenticitatea până acolo, e un drum. Dar important e să-l găsești și să ai curajul apoi să mergi pe el. Spune-mi, se spune foarte mult că arta e născută din durere. Poate că greșesc, dar eu citisem despre asta. Tu cum transformi momentele grele în bucurie, în frumusețe? Momentele grele nu prea am cum să le transform în bucurie, din păcate. Sau în ceva frumos. Da. Arta, în general, cea care impactează, are la bază o tristețe. Pentru că noi căutăm în cel din fața noastră sau în cei cu care interacționăm chestia aia, aha, deci mă înțelegi. Și tu ai trecut pe acolo. Și se creează punți, se creează poduri între suflete, datorită înțelegerii și de aceea arta se naște de foarte multe ori din, nu de aceea arta se naște de foarte multe ori din durere și are trecere înaintea celor care privesc, nu știu, o pictură sau ascultă o melodie, pentru că își înțeleg sau înțeleg că cineva poartă la rândul lor durerea pe care și ei o poartă. Spune-mi, cum reacționezi atunci când treci prin perioade de blocaj, că bănuiesc că ți se întâmplă să ai fie emoțional, fie artistic? Da, o să fiu sinceră. Nu am pictat, dacă tot era vorba acum și de pictură, nimic de câteva săptămâni bune. Nimic. N-am putut. Dar iubesc să fac asta. Sunt zile în care nu iau vioara în brațe. Nu studiez. Sunt zile. Acum sunt. Pentru că nu știu, poate n-am starea necesară. Bine, îmi fac datoria, studiez ce trebuie să studiez, dar mă refer în profunzime, așa, nu știu, să compun, să iau o piesă, să o disec, da, atunci încerc să stau și vorba aceea, să te asculți pe tine și să-ți revii. Spune-mi ce te ajută pe tine să mergi mai departe atunci când simți că îți e greu. Rugăciunea. Există pentru tine o persoană sau poate o credință, ori o amintire care te ridică în astfel de momente, dincolo de rugăciune? Mama și tata. Ei sunt. Eu le spun icoanele mele, îngerii mei păzitori. Ei sunt. Spune-mi, acum suntem tot pe tărâmul ăsta, încerc să intru în sufletul tău. Ce ai învățat tu din momentele în care în viață nu ți-a mers așa cum ți-ai dorit? Cred că mi-am dorit ceva ce nu era pentru mine. Și acum, dacă mă uit în spate, îi mulțumesc lui Dumnezeu că nu s-a întâmplat așa și că nu mi-au fost îndeplinite toate dorințele și toate ideile mele sau, nu știu. Îi mulțumesc, pentru că știu că nimic nu e la întâmplare în viața celui care crede. Nimic. Cum îți păstrezi echilibrul interior atunci când ești înconjurată de agitația lumii sau de presiunea performanței? Da, presiunea performanței. Legat de chestia asta, cred că mai mult decât un act artistic impecabil sau o tehnică extraordinară, e asta.
zici? Ce transmiți? Uite, de exemplu, vine cineva și îți cântă un pasaj la vioară, că eu acum dau exemplu vioara, că sunt domeniu, îți cântă un pasaj extraordinar. A ieșit scântei. Cât timp îi scânteia în aer? Nu se stinge. Până puțin. Puțin. Așa cum s-a aprins, așa s-a și stins. Asta dacă acolo nu a fost doar atât. Eu nu zic că nu e bine. E foarte bine să fie și un act artistic impecabil. Dar dacă nu-i din sinceritate, că mulți fac chestia asta doar să se afirme, omul din sală sau cel care te ascultă nu rămâne cu nimic. Rămâne, wow, bravo. Și el când părăsește sala sau locul evenimentului, el cu ce rămâne? Poate cu un complex de inferioritate, că uite alții ce au devenit. Dar el n-a primit nimic, omul ăla. În schimb, când oferi din suflet, evident, da, te duci acasă încărcat. Cum arată pentru tine o zi perfectă de relaxare? Să ies cu cățelușa mea, să ne plimbăm, nu știu, să stau acasă, poate fac ceva de mâncare, vorbesc cu ai mei la telefon, asta. Ai și un loc preferat altul decât acasă sau la plimbare cu cățelușa ta, care de altfel e foarte drăguță, în care te regăsești, poate în natură, acasă, în biserică, într-un atelier? Un loc mai special? Eu, de exemplu, când am sufletul foarte, foarte încărcat și vreau să nu fiu nici acasă, nici în altă parte, nici în agitația lumii, îmi place, aici în Oradea, mie îmi place foarte mult să merg în Bazilica Romano-Catolică de pe șirul canonicilor. Acolo găsesc eu un loc în care, nu știu, îmi încarc bateriile și tu ai un astfel de loc. Nu știu, când am momente din astea, eu devin puțin introvertită și prefer să nu ies din casă. Și deci asta era că era urma mea, anticipat următoarea întrebare, că era despre deconectare, cum reușești să te deconectezi de tot. Te relaxează mai mult tăcerea, rugăciunea, scrisul, muzica, pictatul, care este cea care cel mai mult te... Când simt că mi-e sufletul foarte încărcat și în mintea mea se creează o dezordine din asta, că este că nu am putere nici să mă duc să, nu știu, dau cu aspiratorul sau să îmi încălzesc mâncarea. Sunt momente din astea și cred că fiecare le are. Pur și simplu n-ai putere să faci asta. Și atunci știu și simt că trebuie să mă pun să mă rog. Și nu spun formule sau, nu știu, rugăciuni gata compuse. Nu. Ce spun, Doamne, te rog să-mi ajuți și în această zi să trăiesc. Sau să depășesc momentul, da. Ai un ritual zilnic pe care îl practici sau poate săptămânal care te ajută să-ți menții starea de bine? Nu. Sunt anumite lucruri pe care știu că trebuie să le fac. Încep cu rugăciune, chiar dacă sunt zile în care dimineața dau skip din cauza că omul pe ultima 100 de metri cu pregătitul și așa rapid fug din casă. Sunt câteva lucruri la care țin. Rugăciune, am îndatoririle pe care le-am de făcut, studiu și așa și astea. Rutina de fapt îți menține echilibru. Rutina asta. Da. Există poate un parfum sau o melodie sau ce știu, o culoare care te liniștește mereu? Nu mă leg neapărat de lucrurile astea și nu există o chestie de genul. Nu. În schimb, amintiri poate să-mi provoace. O melodie sau un parfum sau, da, poate accesa anumite amintiri plăcute sau neplăcute, da. Crezi
Care crezi tu că e misiunea ta ca om și ca artist aici pe pământ? Cred că fiecare dintre noi am venit cu un scop pe lumea asta și am venit cu un dar la pachet, toți, fiecare. Până nu ne găsim, până nu ne aliniem, până nu ne prezentăm la apel și nu intrăm pe drumul nostru și în destin, n-ai pace. Și trăiești așa, haotic. Unii se refugiază în diferite vicii, sau poate nu vicii, nu știu, de fapt orice lucru care e practicat în mod obsesiv devine un viciu. Tot ce e în exces. Da, tot ce e în exces. Ce te emoționează cel mai mult la oameni? Sinceritatea. Da, și dacă îmi spui ceva rău, dar dacă ești sincer și nu ești fățarnic și nu încerci să-mi zâmbești și apoi când îmi întorci spatele devii ai altă față. Nu. Ce înseamnă pentru tine a trăi frumos? A trăi frumos. Asta e complexă întrebarea. A trăi frumos. Nu știu, să încerci cât ține de tine să fii un om ok. Cât ține de tine. Să fii un om bun? Să fii un om bun. Cât ține de tine, da. Cât poți. Dacă ai putea vorbi cu Ioana de acum 10 ani, ce i-ai spune? Asta știu că e o întrebare pe care foarte mult o folosesc psihologii. Aș da timpul înapoi. Nu se mai poate, dar uite, o chestie, ce aș dori să-i spun Ioanei de atunci, e că sfaturile pe care le primești acasă nu sunt doar de cicăleală, ci e o plasă de protecție. Da. Aia, să le ia, să le fi luat în serios, aia, mai în serios. Ce ți-ai dorit cel mai mult să lași în urma ta? Poate o operă, o emoție, o stare, o amintire sau ce? Oamenii oricum te uită. Nu știu dacă cineva o să-și amintească de mine vreodată după ce mor, dar până atunci, poate că mi-aș dori să fiu înțeleasă și crezută atunci când zâmbesc cuiva. Să simtă că e din suflet. Nu, eu o simt. Eu o simt de fiecare dată când ne întâlnim sau la evenimente. Se vede că tu trăiești cu sufletul și ceea ce cânți și ceea ce rostești, pentru că te-am auzit și rostind poezii și cântând. Dacă ar fi să trimiți o singură notă, poate un vers sau o singură culoare către lume, care ar fi acea notă, acel vers sau acea culoare? O singură notă? O singură culoare? Sau un singur vers? Sau un singur vers. Wow! Nu cred că aș putea să-i dau doar una. Cred că m-aș prezenta exact așa cum îs și să ia fiecare ce crede că e bun. Un gând, acum la final, aproape de final de interviu, pe care ți-ar plăcea ca ascultătorii noștri să-l păstreze în suflet după ce se termină episodul? Un gând. Să înțeleagă că adevărata pace, iubire și înțelegere nu se găsește
în cei din jurul tău. Știu că sună puțin, poate că ciudat, ci doar la Dumnezeu. Adevărata iubire, iubirea aia adevărată, doar la El. Trebuie să ne iubim unii pe alții și să ne ajutăm și să fim o oglindire a lucrurilor cerești. Dar așteptarea aia care să-ți umple sufletul tău, împlinirea, scuză-mă, nu așteptarea, împlinirea aia după care toți stânjim, nu o găsești la un om care ca tine moare. N-ai cum. Pentru că lucrurile ce nu se văd sunt veșnice. Ioana, pe lângă muzica simfonică, ceea ce faci tu în orchestră, la evenimente private, deseori te-am ascultat cântând muzică religioasă, muzică bisericească sau cum să o numim. Spune-mi, dar cum e primită această muzică, aceste texte, pentru că știu că sunt compuse de tine, și cum te simți tu cântându-le? Concepția asta de muzică religioasă sau muzică bisericească, într-adevăr sunt cânturile bisericești, pricesnele sau așa, care într-adevăr sunt potrivite a fi cântate în biserică sau sunt reprezentative ca fiind de acolo. Dar eu spun altceva. De ce să-L înghesuim pe Dumnezeu într-o biserică? Sau să închidem ușa când ieșim de acolo și ne vedem săptămâna viitoare, când putem să-L purtăm cu noi în versuri sau printre versuri, printre cuvinte, mereu. Nu mereu e pomenit numele Isus în fiecare sau Dumnezeu în fiecare piesă. Dar dincolo de cuvinte, substratul și mesajul e El. Și chiar la un moment dat ziceam, de ce oamenilor le este rușine să acceseze zona asta? Sau nu știu, am fost la evenimente laice care nu aveau nicio treabă cu biserica sau așa, unde am cântat piese cu tematică creștină. Adică Dumnezeu acolo, în centru. Și a fost bine primit. Și de câtva timp încoace am hotărât ca piesele vocale să fie doar piese creștine. Și acum multă lume o să mă întrebe, ok, dar instrumentalele care faci cover-uri și cuvântul rostit are putere. Nu că baladele de dragoste n-ar fi frumoase, dar am ales să-L iau pe Dumnezeu cu mine. Și oamenii să înțeleagă că e acolo, chiar dacă nu ești într-o biserică, chiar dacă ești, nu știu, la o lansare de carte sau la o prezentare de modă, e acolo. Sigur că asta a fost chemarea mea și așa am simțit eu. Fiecare probabil simte că, nu știu, vede lucrurile altfel sau sunt păreri diferite. Dar eu așa am simțit. Așa am primit. Nu a fost de la început așa, a fost un moment în care am hotărât să fac asta. Am zis că, ok, dacă lumea promovează, eu nu-i judec, nu am nicio problemă cu asta. Piese în care se înjură sau se vorbește vulgar, mie de ce să-mi fie rușine să mă duc cu ceva altfel? Să nu folosesc acum un termen contrastant neapărat. Dar de ce să nu aduc ceva, nu știu, de ce ne e rușine că suntem creștini? De ce? Dacă ai putea să spui unui om sau unor oameni care și-au pierdut lumina, ceva, ce le-ai spune? Întrebarea asta chiar îmi place. Nu că celelalte n-ar fi fost frumoase, dar asta e așa. Dacă și-au pierdut lumina, înseamnă că în sfârșit au ajuns pe drumul Damascului. Sfântul Apostol Pavel, el credea că e bine. Și au ajuns la un moment dat, pentru câteva secunde Dumnezeu i-a luat lumina sau a îngăduit să-i fie luată
ca să-i o redea apoi pe cea adevărată. Cu alte cuvinte, i-a schimbat perspectiva. I-a luat vălul și a arătat adevărata lumină. Și când oamenii ajung în situații de genul, când își pierd lumina, înseamnă că li s-a dat șansa să mai înceapă o dată bine. Să facă lucrurile diferite. Da. Ioana, asta aș dori să fie o încheiere a interviului nostru. Îți mulțumesc tare mult pentru că ai împărtășit cu noi gânduri, emoții și experiențe din viața ta. Tuturor celor care ne-ați ascultat, vă mulțumesc că ați avut răbdare să petreceți câteva momente alături de noi. În cazul în care v-a plăcut acest interviu, vă invit să îl distribuiți pe rețelele și pe canalele dumneavoastră de comunicare și să vă abonați la canalul de YouTube Viața pe Contrasens.